Da, bine v-am regăsit. Intrăm în capitolul 4. Am așteptat îndrumările pentru a da drumul și despre ce să vorbesc și cât să vorbesc în capitolul ăsta. Chiar am zis că s-ar putea să urmeze și 2 capitole mai apropiate de data asta, așa după câte simt din vibrație. Și o să încep cu invitația caracateților foarte elevate din zona abisală. Zona abisală care sunt și în mări și în oceane, pe care încă lumea științifică nu le-a descoperit, unde sunt multe vietăți retrase de la suprafața Pământului, preistorice chiar, dar totodată și cele ale oceanului care nu vor să ia legătura cu noi. Din cauza că suntem foarte destructivi și ele sunt în pericol. Au luat chiar măsuri de autoapărare vis-a-vis de noi, pentru că pe ce atingem, distrugem. Din nefericire. Așa că am fost invitată într-o zonă abisală de niște caracatițe, nu cele pe care le știm noi din grafice, din picturile de-a lungul secolelor. Nu. Sunt niște caracatițe foarte elevate, într-adevăr cu 7 creiere, dar nu degeaba puse acolo. Sunt extrem de inteligente, extrem de inteligente. Toate tentacolele lor sunt îmbrăcate într-un voal care au culorile curcubeului. Unele sunt ușor transparente, altele mate. Sunt foarte bine organizate în zona lor. Acolo au roașe întregi, comunități întregi, inclusiv grădinițe, școli pentru celelalte caracatițe. Totul se predă la nivel telepatic. Sunt atât de bine organizate, cred că este cea mai perfectă formă de administrare a unei societăți. Nu vreau să spun nici comunism, nici o formă dintre asta de nivel lingvistic la nivelul planetei. Nu. Deci este idealul unei comunități, de trăitul ăla în pacea aceea, în liniște, fără perturbări de nivel material, interese dintre astea meschine. Toată lumea este egală cu toată lumea. Au o cultură atât de vastă vis-a-vis de istoria planetei, vis-a-vis de noi, care suntem inamicilor numărul 1, și se vor ține la adăpost mult timp de aici încolo. Poate să zic să surprindă vreuna, cine știe cum, să fie scăpată de sub control, sau să fie mai tânără și mai jucăusă, să iasă mai la suprafață și să surprindă vreo imagine din tehnologia asta care circulă pe sub apă, ce să spun, la ce nivel am ajuns și noi, că nu ne cunoaștem Terra, dar visăm ca ivești pe pereți. Și numai așa să zic că vom avea informații despre ele. Ceva ușor pierdut de sub control, vreun gest ușor copilăresc, ca noi să avem vreo imagine din lumea lor. Altfel ele, sub nicio formă, cel puțin, pentru mult timp de aici încolo, nu vor lua legătura cu noi. Pare incredibil, dar e adevărat. De acolo, din lumea lor, trăiesc în casele lor, sunt precum piramidele. Au străzi pe care circulă, efectiv, până la un anumit nivel, sunt foarte protejate clădirile lor și e așa ca o cupolă, ca să nu se deranjeze. Și astea sunt așa niște marcaje făcute ca niște străzi pe care le circulă. De la o anumită înălțime, trec de înălțimea clădirilor în care se adăpostesc în propriu zis, au un cadru al lor acolo în care ele se retrag pentru meditație. Templu, casele lor sunt temple. Pe deasupra se circulă normal și sunt foarte bine păzite de caracatițele mai inferioare. Au și ele creiere, dar nu au evoluat și refuză, ca și la noi, și nivelul
Și în regnul uman refuză mulți să se dezvolte, mulți refuză informații. Pe lângă faptul că se nasc săraci cu un IQ așa cum se nasc unii. Aceia sunt cei care i-au mai prins oamenii și se mai spune. Și acelea sunt, cele mai multe sunt legende, da? Sunt oștenii care îi apără. Armata lor. Este spiritul lor de conservare, sunt măsurile lor luate pentru a exista în continuare. Acolo, marea înțeleaptă a lor, care m-a invitat, a devenit invizibilă, dar m-a condus spre suprafață, unde mi-a arătat diferite planuri cu multe animale. Bineînțeles că marea majoritate sunt știute de noi la nivel terestru, dar din ce ne apropiam de mal, îmi povestea și vedeam suferința vietăților, lipsa de oxigen, lipsa de mâncare și ce este poluată. Am atins un pic într-un capitol subiectul în care spuneam că vietățile mici mai de mal s-au retras mai spre adânc ca să aibă oxigen, să aibă mâncare, mai ales mâncare. Mai bio, pot să spun așa. Și foarte rară și acolo. Pentru că am poluat. Pentru că am dus nocivul foarte departe. Nici nu ne dăm seama. Nu vrem să conștientizăm. Refuzăm să conștientizăm cei mai mulți dintre noi până unde am dus nocivul pe planetă. Să ne ferească Dumnezeu când planeta se va scutura să-și revină. Să ne ferească Dumnezeu. Câtă suferință s-a produs în ape. Și în apele curgătoare am simțit și am vizualizat în câteva fracțiuni de secundă lupta pentru supraviețuire care se dă acolo. S-au pierdut specii și se vor mai pierde specii, știe toată lumea. Nu numai că sunt pescuite și abuzate din cauza nocivității apelor. Apa este foarte bolnavă la rândul ei, sunt oceane întregi deja bolnave. Sunt foarte puține zonele în care nu sunt afectate. Sunt foarte multe zone oceanice afectate de exploziile nucleare care s-au făcut în zonele adânci. Au distrus acolo foarte mult. Foarte mult au distrus componența și au atins formula exactă a apei. Deci H2O-ul acela este mult contaminat. Apa fiind o forță extraordinar de mare și extraordinar de inteligentă. Să-i mulțumim lui Dumnezeu că în înțelepciunea ei nu vrea să ne atace. Nu vrea să se ridice odată sus și să acopere cât vrea mușchie din terra. Pentru că are acest drept la ce i-am făcut și la ceea ce ea menține din creațiile trimise de Dumnezeu în apă. Nu știu cum să se mai ajute unii pe alții, nu mai știu cum să facă să se pună la adăpost de noi, să-și salveze speciile. E un lucru extraordinar de trist. Nu știu când vom accepta că trebuie să modificăm și în noi gândirea. Mă uit la oameni, am surprins foarte mulți oameni. Îl tai, îl omor pe niște tonuri, pe niște vulguri, pe niște barbarisme de cea mai joasă speță. Nu avem cultul valorii. Vorbesc numai de România, stați liniștiți. În multe zone, mai toată terra e răscolită de această inconștiență care și-au dus-o ei la nivel foarte înalt în ei. Și o mențin acolo. Le e frică să renunțe la inconștiență, la răutate, la răzbunare, la distrugere. Sunt foarte multe. Asta înseamnă că s-a instalat energiile joase, malefice, mult mai mult. Și aici este un capitol pe care o să-l spun cu Marele Malefic, cu armata malefică care a venit pe Terra până în pandemie. Da, deci asta vis-a-vis de mari ape și vietățile de acolo. Sunt lucruri minunate.
Mă uitam acum pe televizoare, pe TikTok-uri, pe înregistrări. Acum vreo 30 de ani, 40 de ani, când spuneam că plantele vorbesc, mai ales copacii, și toate plantele au un cod al lor, chiar vorbesc între ele. Am văzut că au descoperit niște electrozi care sunt corespondenți unor sunete muzicale. E bine, e un început, dar să știți că ele chiar vorbesc, chiar își transmit. În primul rând, panica, suferința, cam astea le-am oferit și lor, panică, suferință, începând cu bobul de grâu. Și pe ăla l-am distrus. Deci nici nu ne dăm seama până unde de profund am intrat. Mutațiile astea genetice, joaca asta de Dumnezeu, se întoarce împotriva noastră. E bine, e frumos că genetica a ajuns acolo unde a ajuns, dar sunt niște limite peste care nu ar trebui trecute și ei au trecut cu bio. Chiar dacă le ține chiar foarte bine ascunse momentan, să nu creadă că nu sunt știute într-un anumit cadru ce fac. Să nu cumva să doarmă pe ei urechea, că le țin foarte bine ascunse și cel care ține foarte mult la ce se întâmplă pe pământ, armata asta de oameni benefice, de spirite benefice, nu știu ce fac. Și să-i ferească Dumnezeu când vor lua ăștia atitudine. Nu le doresc. Nu le doresc. Nu doresc că suntem victime colaterale la un moment dat. Ca toate astea într-adevăr, să se întoarcă împotriva noastră. Această știință, această tehnică dusă la extrem. Ca și cu inteligența artificială. Măi să fie. Măi. Avem o droaie de idioți, efectiv, da? Și oameni care au deficiențe de sănătate și nu ne deranjăm să lucrăm acolo. În schimb, ne-am scremut cu mare tărie să creăm inteligența artificială. Un SF de proastă calitate. Dar o să suportăm și aici consecințele în timp. Să revin la ceea ce mi este permis. Aici am făcut o mică paranteză cu părerile mele personale. Acum știu că mulți vor fi contra la tot ce am spus și o să zic că uite și pe idioata asta, pe neavenit asta, pe inculta asta, ce face? Ce zice? Cum crede? Pentru unii nimic nu normal din modul meu de a fi. Dar sunt obișnuită. Și pentru că tot mai este loc în capitolul ăsta, am insistat să pot să vorbesc despre Marele Malefic, ce mi s-a arătat înainte de pandemie. Vreo 3 luni, 4 luni înainte de pandemie. Terra. Aveam impresia că sunt singură pe Terra. Și deasupra Terei Malefic, eu am vorbit cu Lucifer și asta o să vorbesc altă dată. Chiar am fost la Lucifer să-l văd. Și am și discutat cu el. Un malefic atât de complex și de profund în răutatea lui. Șeful lor, generalul, ce mama măsilor or fi acolo. Și în spatele lui o armată întreagă, unul mai rău decât altul. Emana o răutate în toată plenitudinea ei, în formula cea mai complexă, cea mai perfectă a urii emana. Și mai marele lor așa s-a uitat la mine și mi-a zis, am venit să-mi iau ce este al meu. Și a vorbit aproape biblic. O să vă iau și copiii, și înțelepții, și bunii, și nebunii, și vinovații, și nevinovații. M-am uitat la el, Doamne Dumnezeule, și zic, dar înghețasem de frică. Pur și simplu, eram piatră în frica mea și m-am uitat la el și cu mare tupeu i-am zis niciodată. Și în momentul în care i-am zis eu niciodată, stăteam cu mâinile așa întinse,
de la mâinile mele de jur împrejur și în spatele meu o masă imensă de oameni, multă parte din terra acoperită de oameni care îi se opuneau. Atunci am simțit că, Doamne, ce forță suntem și noi, la nivel spiritual. Pentru cei care gândesc frumos, pentru cei care vor să fie bine, care luptă pentru mai bine, suntem o forță și noi. Practic sunt așa, oștile stau față în față. Dar ce m-a deranjat foarte mult la ligioana asta nesimțită, că e Anunnaki, că e nu știu cum îi numesc ei, nu, e un malefic de o joasă speță, și sunt și ei pe diferite forme, pe diferite etnii, unul mai urât ca altul, la concurență și aici, încât nici n-are rost să stau să-i descriu, că ei sunt pe rase, da? Pe etnii. Deci unul mai urât ca altul. Și aici puteți să vă imaginați ce vreți, cum vreți, ceva urât, solzoși, nesolzoși, cu blană, fără blană, oribil, fie la ei. Dar astea sunt frecvențe joase, acolo unde întrețin ei, din nefericire, forma asta a răului. Neevoluație în universul lui Dumnezeu. Ce va face Dumnezeu cu ei la un moment dat, nu știu, că asta e treaba lui Dumnezeu. El știe, până când nu ne merge cu toleranță. În nemurirea lui, are el planurile lui. Și după ce am avut apariția asta cu maleficii deasupra terei, la vreo 3 luni de zile, hop, pandemia. Nu mai stau să spun cine a creat-o, cine, ce și cum, dar vine din zona aceasta joasă a frecvențelor de proastă și de ultimă speță a frecvențelor malefice. Că au făcut-o oamenii, că au fost ajutați, că s-a produs. Nu mai are importanță. Că au avut ei planurile lor. Nici asta nu mai are importanță. Important e că s-a declanșat. Important este că din ce trecea timpul în ceea ce privește manifestarea așa zisei boli, gripe, am văzut cum lucra. Cum trimitea oamenii în moarte. Oamenii în care maleficul foarte bine instalat, și știm foarte bine că sunt foarte mulți, au fost și medici, că au fost și, adică coarda e destul de mare, de-au băgat oamenii în moarte, i-au omorât, da? Cunoaștem, nu stăm acum să intrăm în detalii, toată lumea are informații din acest domeniu. Și că vor să accepte sau nu vor să accepte, sunt reale, și știm cu toții că s-au petrecut. Nu avem cum să negăm. Nu avem cum să negăm. S-au derulat. Au trecut familii întregi prin durerile prin care au trecut și au murit copii și părinți și oameni de valoare și oameni buni și oameni rei, exact cum a zis nesimțitul ăla. Da. Și încă nu-i plecat, pentru că el lucrează în continuare, dovadă că după pandemie au început să apară alte probleme, alte forme de a ne face rău unii altora. Uitați-vă în jurul vostru, nu trebuie să vi le stipulez eu. Cel mai bine ar fi să ne adunăm și în noi, cu noi, să fim mai buni. Să fim mai buni, efectiv, atât. Mai iertători, mai înțelepți, ce decurge de aici, tot ce derivă. Închei aici capitolul. Nu știu când zilele astea să văd despre în ce culoare am voie să intru și să spun, să povestesc. Scuzați-mi pauzele, pentru că îmi derulez imaginile și în imagini trebuie să le văd întâi, să găsesc cuvântul adecvat, pentru că sunt foarte multe faze în care mi-ar lua 3 ore să vă descriu cadrele și ce e acolo. Ori nu e cazul. Eu vreau să dau informația, să stau să găsesc termenii în care să vă faceți cât de cât o idee pentru cei care, bineînțeles, sunt interesați. Iar ca să dau tot cadrul motamo, s-ar plictisi omul. Da?
spun cum arăta cadrul, iarba, natura, bla bla bla. Nu. Eu vă dau exact ideile. Și vă mai descriu în anumite situații și consecințele. Acestea fiind spuse, vă doresc din suflet să dezvoltați în voi iubirea, iertarea, pentru acum și întotdeauna. Vă îmbrățișez cu sufletul de nu vă vedeți.